Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi să jucăm ceva nou, adică o mapă. O să, de pe World Maps for Minecraft Browse Maps. Ați juca cu Svorul. Ok. Un fel de Skywars, nu. Survival in a chest l-am avut, dar nu ai ce face pe el. Skyblock pe Skygrade, Survival Island, Marsh, mă. Tare. Hey, what? Chesturi? Multiprism, Land, Origin of Steve. Un dracu pe Steve. Miniwork City. La make-up. Survival Island. Hai să încercăm. S-a descărcat. Intră pe Minecraft. Avem versiunea 0.1. Ce mai șmecheră. Nu nicio. Ok, câinilor. Cât când vezi. Caca. Uite, dracu, pancer. Nu. Știi mă ce beteșigul. Adu-te, dracu. Oh, what the fuck. Why? Mi-a dat un wolf. Vai, da multe mi-au dat. Deci că sunt retardat. Ca retardați mi-au dat. Wow, ce multe pe aici. Unde ești, cancer? Ce mâncă capul? Apoi nașpa, mă. Opa. Îți dau volumul de la asta mai încet din low. Mars cu oaie. Oaie, bălaie. Ia să omoră țara porcul ăsta. Mars, mă, porcule! Hai, porcule, măi! Hai, porcule, măi! Hai, porcule, măi! Hai, porcule, măi! Avem skin-ul lui Irafael. Care ești, nu mi-ai dat nimica. Scuzați-mă că am vocea asta de așa mă obișnuiesc să vorbesc. Încă cervacile, tu vacă! Vacă grasă, vacă grasă, vacă grasă! Maștiu! Două, oare ce aș putea face din două? Să mă cac pe fața lui. Până ce facem? Wow! Mină de explorat, căcat. Mină de explorat, căcat, acolo am văzut ceva frumos, căcăcios. Oare ce-i pe aici, măi, bade? La la, dă-te dracu să-mi suși capul. La la. Tii dracu de cancer, javra, căcănmara. Cancer, javra, căcănmara. Iron, redstone. What the fuck? Redstone is in real life. No, not. It's in real life redstone. Diamond, what the fuck? Două blocuri de diamond. Sper să mă înțelegeți cum vorbesc. Să suși capul. Cancer, java, căcănmai. Hai măi, Rafael. E Rafael. Sper să nu mănânce capul. Te mănâncă pielea. What the fuck? De ce nu mi-am făcut eu unde ăla? What the fuck? Opa, vin și o explorez, nu-mi fac armură.
Întreba armură, pă da cum să da... Cum să nu știi, mă, să faci o armură? Dă-ti dracu de cancer. Cancer, Javela. Bine, că sunt ăștia, ca să mă sparg, să mă duc sus. Du-te, dracu, Gravel! Nu mânca Gravel-ul pe mine. Nu mânca Gravel-ul. Nu fugă Gravel-ul. Hai, mă, merg la suprafață. Ieși, bă! Muie! Uai, cât am până acasă? Tot căcat. Explorez eu aia. E cum mă fac. Dirig mă fac. Nu mă fac dirig. Când sunt mare, vei retardat dacă te faci dirig. Doar dirigii sunt retardați. Dirigul e retard. Dirigul meu e retard. What the fuck, dacă m-am certat cu un copil, direct, te spun la maică ta. Du-te, dracu de cancer. Trebuia el să-mi fie diriginte, mă. Credeam că e bun, mă, când l-am luat, că știu că făceau cu copii care aveau probleme. Mă piși pe... Nu mă lasă nici retardatul ăsta ca să fac videouri mai mari de 15 minute, să mă piși pe fața lor de youtuber gay. Dau 2 capace la YouTube, nu se mai scoală. Și da, iau și crafting table-ul cu mine. Să sus crafting table-ul. Ok, câinele un șpatul. Apoi asta să-l lua deja. Chest-ul. Cancer Javela putrezit. Ok. Să ciuri din niște lemne. O să luăm și niște năsăp, dacă tot e așa. Dacă să scriem anei, să luăm și năsăp. Nu mă sări automat direct cu cancer. Autojump, unde ești? Tot e dracu de cancer. Cancer. Split controls. Nu autojump. Piși pe autojump la mata. Lași tu. Vrei capace? Cât întreabă că fac stick-uri și ceaules. Să iau și ăla cu mine. De cobblestone. Bă, dacă-l fac eu. La cobblestone. Tu ai ce cauți în copacul meu? Tu te întreb că eu nici nu știu să mă uit pe scări. Căsuță din copac. Uite un chest plate. Mă pic pe chest plate-urile lor de caca pijim. Bă, ce casă e acolo, oată? Eu mă duc în casa aia și după aia mai vorbim. Fugi, câine, fugi. Viteză. Du-te, dracu. Oricum nu mi-l dai, că știu. Și aici, te dracu. Parcur. Dacă era lavă, mă duceam. De căcaturi. Nu-i nimic aici, băgam eu. Mă duce drept, mă. Cum să fie atât de nesimțit încât să nu pui nimica. Nici un chest cu ceva frumos. Mi-ai ruinat visul, cancer. Ok. Și cam atât cu acest episod. Urmați din episod. Ne vedem data viitoare. O să postez acum încă unul cu aceeași mapă, deci la revedere. Nu uitați de share, like, subscribe, nu uitați să spargeți butonul like, să apăsați cât mai mult sau
abonat. La revedere!